Bună ziua, prieteni! Bine ați venit la Rompost! La mulți ani! Astăzi avem un invitat special. Rompost a insistat și a avut amabilitatea să-l primească cu brațele deschise pe Costel Dimofte, care este antrenor și arbitru internațional al României în haltere și, nu în ultimul rând, tatăl meu. Bine ai venit, Costel Dimofte! Mulțumesc pentru invitație. Mă bucur că am ajuns și în studiourile din Canada, Vancouver. Și transmit pe această cale salutările românilor din Canada. Am crescut în casa unui antrenor activ în haltere. Nu înțelegeam eu prea mare lucru ce se întâmplă acolo la sală, deși mergeam foarte des. Ce înseamnă halterele? Ce înseamnă sportul ăsta? Cum se naște ca și pasiune într-un sportiv, apoi într-un antrenor și arbitru? Tu nu ai vrut să faci haltere din cauza că bănuiesc că nu ți-a plăcut și după aia ai avut o ascensiune în creștere, în înălțime, care ziceai tu că te dezavantajează. Dar sunt foarte puțini antrenori care au ajuns să-și pregătească copiii în disciplina respectivă, indiferent de ramură, nu neapărat de haltere. Deci nici tu, nici fratele tău nu ați vrut să îmbrățișați acest sport. Fratele tău a mai cochetat el mai mult decât tine cu halterele, dar a clacat și el la un moment dat. Dragostea mea pentru această disciplină, v-am spus, a intervenit întâmplător în momentul când am plecat de la sala închisă de la handbal și am ajuns în sala de haltere, dar bănuiesc că se trage de la antrenorii care i-am avut, familia Gospodinov, Pavel și Gheorghe, Pavel tata, Gheorghe fiul, care au reușit amândoi să-mi insufle dragoste pentru acest sport. Și totodată și dragostea pentru viitor, pentru antrenorie. Dă-ne un detaliu care v-a făcut să vă crească plăcerea ca sportiv pentru haltere. Plăcerea îți crește în momentul când practici ceva. Haideți să dăm deoparte halterele. Când practici o meserie și când vezi succesul și vezi că ușor, datorită muncii depuse, apare performanța, atunci ești nevoit să mai vii și mâine și poimine la antrenament și să nu lipsești și să-ți însușești indicațiile și antrenorului și crește performanța cu munca depusă de zi cu zi. Deci, repet, nu e numai vorba numai de haltere, e vorba de toate disciplinele și toate meseriile. Dacă te culci pe ureche, nu ți iese niciodată nimic, nici în sport, dar nici în viața de zi cu zi. Cum ai început halterele? Când ai început și de ce ai început halterele? Halterele le-am început în anii 70, 71, ceva de genul ăsta. Inițial am plecat împreună cu fratele meu să ne apucăm de handbal. Șansa noastră a fost că acea sală era închisă, probabil nu era program pe atunci. Și eu m-am îndreptat spre sala de haltere. La începuturi și fratele meu a mers spre sala de haltere, dar nu i-a plăcut și s-a îndreptat spre Caia ca noi, el făcând Caia ca noi. Cam asta e începutul halterilor. După aia... Acum să luăm așa, Costel Dimofte este antrenor la clubul... La CSS Galați, Clubul Sportiv Școlar Galați și colaborator cu Clubul Sportiv Universitatea Galați și în același timp antrenorul lotului de copii și juniori, 15-17 ani. Când ai început să antrenezi? De antrenat am început cam prin 1985, când am ieșit și antrenor. Și după aia am avut o perioadă de pauză. În perioada cât am fost în pauză am avut o mică afacere, dar nu am stat departe de haltere. Am ajutat din umbră acest sport și zic eu că l-am ajutat bine, că au ieșit medalii. Am înțeles că, de fapt, înainte să te apuci de antrenorat, ai început cu arbitrajul, nu? Prima dată eram sportiv, eram senior la Clubul Sportiv Onești
la diverse campionate care se organizau la Unești, se organizau dese campionate, eram pus să arbitrez de către Federația Română de Haltere. Și problema e că mi-a și plăcut și am rămas și cu dragostea asta de a arbitra. De ce ai ales să antrenezi copii și nu adulți? Pot să spun că asta a fost conjunctura. O echipă de copii am preluat-o de la fostul meu antrenor, Gospodinov Gheorghe, care federația l-a numit pe timpul ăla antrenorul lotului. El și ca pregătire în Galați, eu fiind din Galați, am preluat, după ce s-a retras domnul Gospodinov, am preluat conducerea lotului de haltere de fete. Apropo de copii, sunt fete. Că la clubul sportiv școlar și la clubul sportiv Universitatea avem și băieți, dar lotul e de fete. Ce interesant e că tu modelezi juniorii, îi transformi în sportivi de performanță și apoi ce se întâmplă cu ei? După ce împlinesc vârsta de 17 ani, ei sunt promovați la alte loturi. În țară la noi, Federația Română de Haltere, ajutat de Ministerul Sportului, finanțează și avem în pregătire 6 loturi, începând de la vârstă de fragedă, 15-16 ani, 13-14 ani, până la seniorat, care, unde avem și acolo reprezentanți din Galați la seniori. Acum hai să vorbim despre numere. Dă-ne așa un exemplu, cam câte medalii a adus halterele anul trecut sau în ultimii 2 ani de zile. Un rough number. Eu cred că e suficient dacă vă spun numai ce a adus Federația Română de Haltere, medalii internaționale, anul trecut. Nu cred că e. Eu cred că e suficient anul trecut. Anul trecut au fost aduse 98 de medalii, începând de la juniori 13-15 ani, 17 ani, 18, 20, tineret și seniori. Bănuiesc că astea sunt medalii internaționale, naționale, nu? Nu, numai medalii internaționale. Numai internaționale? Medalii europene și medalii la campionatul mondial. Și naționale la clubul tău? La clubul meu naționale, am bătut federația. Am bătut federația, naționale și internaționale, am 102. Costel Dimoft este și membru. Membru în biroul federal al Federației Române de Haltere. Am fost vicepreședinte al Federației Române de Haltere 8 ani de zile, am făcut o pauză de 4 ani, am pierdut mandatul și acum sunt numai membru în biroul federal. Cum a fost relația între tine ca vicepreședinte, cu președintele și cu cei de la. De la Federația Română de Haltere. Președintele nostru este cunoscutul halterofil pe plan național și internațional, Nicu Vlad, care este actualmente vicepreședinte al Federației Internaționale și președinte al Comisiei Tehnice în Federația Internațională. Norocul nostru e că biroul federal este format tot din foști halterofili, adică antrenori din țară, care acum sunt o parte din ei metodiști, directori în federație. Și colaborarea cu ei a fost foarte bună din cauza că, fiind de aceeași meserie, cum se spune, ne-am înțeles destul de bine, chiar foarte bine. Ce planuri aveți, să zicem, în următorul an, în următorii 2 ani de zile, ca federație și cum merge cu recrutarea noilor sportivi? Ca federație, anul acesta avem un program, calificarea încă unui băiat la Jocurile Olimpice de tineret, care vor avea un loc în luna august. Am calificat deja 2 fete, 2018? da, 2018. Am calificat 2 fete, la băieți, neavând echipă completă, s-a calificat numai unul, dar sunt șanse anul ăsta să se mai califice un băiat. Dacă nu, vom merge cu 2 fete și un băiat.
Iar pentru echipa mare de seniori, anul când încep strângerea punctelor pentru calificarea pentru Olimpiada Mare de la Tokyo din 2020. Să înțeleg că sportivii din haltere ai României au șanse aproape în fiecare an la medalii. Da, noi suntem, pot să folosesc cuvântul, suntem abonați la medaliile internaționale și vreau să reamintesc că la campionatul european de juniori, unde sunt direct implicat, delegația României a venit cu un pachet de 52 de medalii. Băieți, fete și cele două categorii de vârstă, 15 și 17 ani. Cum ai fost implicat la campionatele astea, ca arbitru sau antrenor sau amândouă? Nu, am fost numai ca antrenor, că regulamentul Federației Internaționale îți interzice, dacă ești antrenor, să fii și arbitru totodată. Eu implicat am fost cu 6 fete în activitatea aceasta, în zestrea aceasta de participare, pot să spun, zestre ca număr de sportivi. Am avut echipe complete și la 15 ani și la 17 ani la fete, dar la băieți am fost mai slăbuț reprezentat. Și eu am avut 6 fete de la Galați din lotul meu, dintre care din 18 medalii posibile care puteam să le iau, am luat 17, dintre care 8 de aur. Fascinant. Vreau să amintesc că ești și, să le spunem prietenilor noștri, că ești și un arbitru activ internațional și mergi aproape la toate campionatele internaționale. Și ce îți mai lipsește din palmares ca și arbitru? Ce ai mai dori să faci? Mă întorc un pic, să nu-ți dau răspunsul direct, mă întorc un pic în timp, am peste 25 de campionate arbitrate, europene, mondiale, mondiale, universitare, de juniori de la 15 ani, inclusiv seniori, și îmi lipsește din carnet arbitrajul la Olimpiadă. Anul ăsta poate merg la Olimpiada de copii, dacă nu în 2020. Dar problema este că noi ne dorim să mergem, trebuie să-și dorească și Federația să te nominalizeze. Federația Internațională. Sigur. Și pentru toate performanțele din toți anii ăștia, Costel Dimov a primit anul trecut, în 2017, titlul de cetățean de onoare al Galațiului. Galațiu a recunoscut cât de mult se implică și cât de mult a investit în sportul ăsta. Zi-mi, ce a însemnat pentru tine o astfel de distinție? Fără modestie vreau să vă informez că am la campionatul, anul trecut, la campionatul european de seniori, am două medalii de bronz cu prin Andrie și Elena și un loc 4. Cele 17 medalii care le-am amintit mai devreme de la campionatul european de juniori 15 și 17 ani. Și cred că acest număr de medalii a făcut să fiu propus de către Direcția Județeană de Sport pentru titlul de cetățean de onoare al Galațiului, pe care am și primit-o înainte să ajung în Vancouver cu 2 săptămâni. Ce înseamnă sportul în general pentru copii? Sportul pentru copii, eu aș sfătui toți părinții și toți copiii care percep la ora actuală să îmbrățișeze o disciplină sportivă, nu neapărat haltere. Să lase deoparte aceste tehnologii gen laptop, telefoane și tablete și să-și îndrepte pașii către terenurile de sport, către sălile de sport, au mai mult de câștigat. Și pentru ei, și pentru părinți, și pentru societate. Când a fost introdus halterele în circuitul internațional de competiții? Halterele în circuitul internațional de competiții e din... ce știu eu, din 1939
2 și 6 de genul ăsta. România era activă atunci? România, da, era activă. Am avut și un reprezentanți la Olimpiadă prin Răposatu Baroga, Lazar, care a fost secretarul general al Federației și membru în Federația Europeană de Haltere și Internațională. Fiți Balaș, participant la Olimpiadă și la campionate mondiale, și mai mulți foști halterofili și care astăzi, din păcate, ne mai avem printre noi. Apoi au apărut, așa să le spunem, halterele moderne. În 1972 țara noastră a organizat în Constanța un campionat european, iar din 1972 până în 2009 nu s-a mai organizat nimic în țară la noi. Apoi s-a organizat 3 ani la rând, iar anul ăsta avem reprogramat în țară campionatul european de haltere de seniori, chiar în luna martie, la sfârșit. Anunțul tocmai a fost făcut oficial acum câteva zile, nu? Da, l-a fost făcut. Trebuia să fie în Turcia. Turcia, având o problemă cu Federația Internațională, a fost dat în Albania. Albania au intervenit și la ei ceva probleme organizatorice și în ultim moment s-a repartizat la noi în țară. Și vedem acum să ne mobilizăm și să iasă treaba bună în România. În haltere sunt două stiluri. Ne poți spune câteva cuvinte despre ele? Da, în haltere au fost 3 stiluri. Da, împins, smuls și aruncat. Împinsul a fost scos chiar, primul concurs de fără împins a fost în 1972, europenele de la Constanța. Iar de atunci se concurează la două stiluri, smuls și aruncat. Pentru stilul smuls, pentru cei care îi interesează... Cum îi spune în engleză? Snatch. Și la celălalt l-a aruncat, clean and jerk. Așa. Nu știu dacă pronunț corect, dar asta este. Și pentru cei care i-ar interesa, stilul smuls e o mișcare de finețe, o mișcare de echilibru. Apuci bara larg la lungimea brațelor, la învergura brațelor sportivului. Sportivul respectiv apucă bara la lungimea învergurei lui și o duce direct sus printr-o fandare. Acum n-aș vrea să intru în detalii, rămâne numai la atât, la fandare. Și stilul numărul 2 e aruncatul. Asta este și ordinea în concurs. Aruncatul, cum am spus mai devreme în engleză, clean and jerk, unde bara, haltera se pune la piept și după aia se aruncă de la piept în sus, tot la fel cu o fandare. Diferența, v-am spus, între unul și celălalt, smulsul este de mișcare de echilibru și mai fină, mai finețe. Finețe din cauza că dacă n-a ajuns la locul ei, vine înainte să comande arbitru, coboară pe podium fără să dea comandă arbitru. Iar aruncatul este o mișcare de forță unde se ridică mult mai mult decât la stilul smuls, se ridică cu diferențe cam de 30-40 de kilograme, poate și mai mult, de la un stil la celălalt. Asta în funcție de calitățile sportivului. Sunt unii care excelează la smuls, alții care excelează la aruncat. Și un sportiv la un concurs poate lua, un singur sportiv poate lua 3 medalii, dacă merge foarte bine. Da. Poți să ne explici asta? Da. La campionatele naționale, europene și intercontinentale, se decernează 3 medalii, una la smuls, una la aruncat și una la total. Dar la Olimpiadă este o singură medalie, doar la total. Dacă cumva se întâmplă și pici afară la smuls, nu te mai lasă să concurezi la celălalt stil, că nu ai cum să faci totalul. Te invit să adresez un mesaj tinerilor din Canada, care consideră sportul o chestiune de viitor pentru ei? În primul rând vreau să transmit un mesaj tinerilor din Canada, băieți și fete. Din cauza că din discuția care am avut-o, v-am demonstrat că eu am mai multe fete în pregătire decât băieți. Din cauza conjuncturii cu lotul de pregătire
la Galați. Copiii pot începe haltere de la 8-9 ani, din cauza că la 13 ani el trebuie să fie competitiv pe plan internațional. Deci, dragi părinți, nu vă temeți că veți avea probleme cu creșterea copilului sau cu probleme de sănătate, gen dureri de spate, dureri de nu știu ce articulație și așa mai departe. Sau că, cum am spus mai devreme, nu vor crește. Ba, vor crește. Nu vă așteptați dacă dumneavoastră părinților aveți în medie 1,65, 1,70, 1,75 ca și copilul dumneavoastră să crească de 2 metri și. O să fie de mărimea dumneavoastră. Noi avem în haltere mai multe categorii de greutate și la băieți și la fete, 8 la fete, 8 la băieți. La fete începe de la 48 de kilograme, dar la copii, categoria de concurs e 40 de kilograme. Deci nu vă gândiți că veți ajunge să vă transformați sau se transformă copiii dumneavoastră în niște monștri. Nu, aveți tehnologia în față, acele calculatoare și acele laptopuri și acele tablete și așa mai departe, care puteți să le deschideți și să vedeți cum arată un halterofil. A dispărut halterofilul voluminos, au apărut halterofili atletici. Nu mai sunt monștri aia de 150-160 de kilograme. Au dispărut. Sunt excepții, cei de 150-160. Și pe această cale vă rog să lăsați acești copii, copiii dumneavoastră, să intre în sălile de sport. Avantajul că în sportul halterilor nu este un sport asimetric, este un sport egal, lucrează egal și brațul stâng și brațul drept și piciorul stâng și piciorul drept. Deci nu deformează, lucrează egal tot corpul. Eu vă mulțumesc că m-ați primit în Canada, vă mulțumesc că am câștigat o experiență în astea câteva zile cât am fost aici. Două luni, câteva zile, dacă luăm, 60 de zile, deci nu-s două luni. Așa, și încă o dată, dacă cei care nu cunosc limba noastră, români, transmit un mesaj pentru români, și românii pot merge din Canada să-și trimită copiii la sălile de sport, să-i îndrume la, să se miște. În primul rând să se miște, nu contează să facă haltere, să se miște. Avem nevoie, m-am uitat, mulți copii, oftez înainte să mă pronunț, că nu vreau să jignesc pe nimeni, mulți copii am văzut obeși, mulți copii anemici, mă scuzați că spun, dar asta e realitatea, mulți copii care n-au viață în ei, n-au vlagă. Sunt și la noi în România, deja au început să apară din cauza fast food-urilor și din cauza lipsei de mișcare și din cauza, nu știu, e dureros. E dureros că ne uităm în urmă, vin olimpiadele, vin campionatele și nu avem pe cine să trimitem la aceste campionate. Și încă România, la noi în țară, sportul mai este finanțat de Ministerul Sportului, de stat, de federație și așa mai departe. Acum, la final, vreau să mulțumesc antrenorului și arbitrului Costel Dimofte și îl îmbrățișez cu ajutorul dumneavoastră. La revedere, ne vedem în curând!